12 kg și jumătate în 138 de zile și haide să-ți arăt ce mănânc eu într-o zi pentru a fi în deficit caloric. De dimineață știți foarte bine, cafeluța fără zahăr, 0 calorii, aproape, cred că are vreo 2 calorii cafeaua, iar la micul dejun am mâncat roșii cu un ardei, pe felia aceea de pâine crispy am pus niște cremă de brânză, 2 felii de mortadela și apoi am mai avut și o mică gustărică la micul dejun, adică simțeam nevoia să mai mănânc ceva dulce pentru că am avut masă sărată, așa că mi-am făcut un fel de sandwich din magion de prune fără zahăr adăugat. A fost foarte bun, mi-a trecut pofta de dulce, iar mai târziu voiam să mănânc un snack, așa că am mâncat 4 felii de salam de biscuiți pe care l-am făcut eu, aveți rețeta deja postată în profil și am avut 200 de calorii, o felie are vreo 50 de calorii. Iar apoi, acum eu am realizat că am uitat să vă filmez ce am mâncat la prânz, am mâncat supă de pui, 500 de ml de supă de pui. Nu știu ce s-a întâmplat, am avut impresia că am apăsat pe filmare, dar se pare că nu am filmat, m-am uitat acum și nu l-am. Iar aceasta este cina, seara am mâncat piept de pui pe grill cu cartofi și legume la cuptor, salată de varză, am pus 15 grame de sos sweet chili și vreo 15 grame de ketchup. Și asta a fost masa mea de seară, am avut aproximativ 500 de calorii. Oricum nu era foarte mult pentru că nu mâncasem foarte multe chestii până la ora aceea și am mai avut o mică gustare, napolitana asta de la My Protein cu ciocolată care are 200 de calorii și totalul pe ziua de astăzi a fost de 1440 de calorii și 92 de grame de proteină. Mă bucur că am reușit să mănânc mai multă proteină decât am mâncat zilele trecute. Targetul meu este să mănânc cam 100 de grame de proteine, dar câteodată nu pot să îmi ating acest target, din păcate. Și cam asta a fost ziua mea. Pupici!